Da, bună, dragilor! Am revenit cu un nou episod EduPink și astăzi am plăcerea de a o avea alături de mine pe Alexandra Ciucanu într-o nouă formulă, așa cum bine observați, într-un podcast online. Pentru început, bună ziua, bine ați venit! Aș vrea să ne spuneți cine este Alexandra Ciucanu și cu ce vă ocupați, ca să vă cunoască și cei de acasă. Alexandra Ciucanu și pisicile ei. O să vedeți patrupezii casei circulând pe aici pentru că le place și lor să fie pe cameră. Bună, Raluca! Mulțumesc tare mult de invitație și mă bucur tare mult să fiu cu voi astăzi aici. Alexandra Ciucanu sunt specialist în comunicare, sunt trainer și coach în formare. Lucrez în corporație de mai bine de 15 ani și în același timp, odată cu voluntariatul în Asociația Happy Moms, am ajuns să îmi deschid și un business pe lângă ceea ce fac la job, unde ofer consultanță pe zona de comunicare online, în special pe zona de Instagram. Am înțeles, deci aveți foarte multe roluri, ceea ce e bine pentru noi, ca să aflăm cât mai multe secrete și sfaturi din experiența dumneavoastră. De unde a pornit această pasiune pentru online și dar ne puteți spune ce presupune a fi un content creator? Că asta am înțeles, sunteți un content creator. Um, Pasiunea pentru online cred că a venit destul de natural cu momentul în care online a început să prindă tot mai mult teren în viață. La un moment dat, când viața m-a dus la job, inclusiv în zona ceva mai tehnică și am început să lucrez în poziții care presupuneau partea asta de tehnologie și să înțeleg lucruri ceva mai complexe, am început să-mi descoper și pasiunea asta pentru aplicații și a înțelege cum funcționează ele și atunci mi-a făcut o mare plăcere să descoper Instagram-ul, să descoper Facebook-ul și tot felul de alte unelte care ne ajută și ne eficientizează comunicarea în online. V-a fost ușor să descoperiți acest domeniu online, să lucrați cu Instagramul și Facebook-ul și cum vi se pare evoluția acestor platforme? Cum erau ele folosite la început, pentru că știm toți, erau folosite doar pentru a posta poze și a socializa și evoluția pe care o au astăzi și cât de bine se pliază și în partea aceasta de business. Într-adevăr, chiar povesteam de curând faptul că prima mea postare pe Instagram a fost în 2012. Nu vreau să te întreb ce vârstă aveai tu în 2012. Um, și foloseam Instagramul pentru că avea niște filtre foarte faine pentru poze. Asta era principalul motiv. Adică nu aveam un obiectiv, nu aveam o miză în toată povestea asta, ci exact așa cum spui și tu, postam poze și relaționam cu prietenii și în principal cu oamenii pe care îi cunosc um, pe rețelele sociale. Pe Facebook mi-am făcut contul în 2009, cred, ca să mă joc un joculeț, un fel de Tamagotchi care presupunea să crește animăluțe. Da, deci ăla era nivelul meu de cunoștințe atunci când am început să mă joc cu Facebook și abia ulterior am descoperit că era o rețea de socializare și că puteai să comunici acolo și să te împrietenești cu oameni sau să faci tot felul de alte lucruri. Și, într-adevăr, s-a schimbat joaca foarte mult în ultimii ani și asta a venit cumva natural pentru că noi ne-am schimbat, pentru că tehnologia a evoluat foarte mult, a devenit o parte integrantă din viețile noastre. Da, nu mai e doar un loc de joacă, nu mai e ceva doar pentru cei care sunt pasionați de lucrurile astea, ci este așa un fel de must-have în viețile noastre, atât personale cât și profesionale. Și cred că lucrurile au prins un ritm galopant în perioada pandemiei, mai ales când vine vorba de sfera asta de business, pentru că în momentul în care a venit pandemia, fiind atât de izolați, oamenii aveau nevoie să-și susțină afacerile în continuare, aveau nevoie de modalități prin care să ajungă la potențial clienți, să vândă, ca să poată să rămână în viață și cu businessurile lor. Și atunci a fost nevoie să începem să folosim rețelele sociale într-un mod cât mai orientat către zona asta de business. Și cred că și aici a existat o evoluție
puternică, să zic așa. Deci, considerați că pandemia a fost, de fapt, un beneficiu pentru aceste platforme și cam din acel an au început să se dezvolte foarte multe afaceri online pe partea de Instagram și Facebook? Da, pentru că ăla a fost momentul în care foarte mulți proprietari de afaceri au înțeles cât de mare e nevoia de a fi prezent online. Da? Creatori de conținut existau și înainte, social media managers existau și înainte, dar exista o rezistență a antreprenorilor în a pune foarte multă energie sau a investi foarte multe resurse când vine vorba de online. Din sfera lui lasă că merge și așa, dacă afacerile lor reușeau să se susțină cât de cât, fără ca ei să depună neapărat eforturi online, preferau să păstreze lucrurile așa. În momentul în care a venit pandemia și afacerile nu se mai puteau susține fără o prezență, atunci s-au schimbat lucrurile, s-a schimbat un pic mentalitatea și au înțeles exact importanța rețelelor de socializare. Dacă îmi poți spune cui te adresezi prin aceste servicii, ce categorie de clienți, de exemplu? Partea de consultanță și de training se adresează în special antreprenoarelor și spun asta la feminin pentru că, ziceam, am început voluntariatul în Asociația Happy Moms, care este strâns legată de activitatea voastră, în 2016, deci uite, sunt deja 7 ani de când lucrăm împreună și automat am ajuns să lucrez foarte mult cu partea de consultanță și de training se adresează în special antreprenoarelor și spun asta la feminin pentru că, ziceam, am început voluntariatul în Asociația Happy Moms, care este strâns legată de activitatea voastră, în 2016, deci uite, sunt deja 7 ani de când lucrăm împreună și automat am ajuns să lucrez foarte mult cu femei antreprenori sau cu femei care aveau un vis de a-și deschide o afacere. Și atunci, publicul meu țintă sunt femeile antreprenori care vor să își construiască o prezență solidă și corectă pe Instagram, care să le susțină în a ajunge mai ușor la potențial clienți. Asta ar fi partea de consultanță și partea de training, adică vorbim de consultanță 1-la-1, în care discuțiile se întâmplă foarte specific pe nevoia omului din fața mea, sau vorbim de workshop-uri sau de cursuri de grup, unde pun pălăria de trainer și acolo lucrăm în grup. E foarte fain pentru că se creează o energie de grup care face magie și așa o energie de susținere. Iar partea de coaching a apărut în viața mea de curând, de 1 an și ceva, și acolo, mai departe de a învăța cum să apăsăm pe butoanele din Instagram, ca să învățăm ce face fiecare dintre ele, învățăm cumva ce butoane avem de apăsat pe dinăuntru, astfel încât să putem să ne dăm seama de ce avem o rezistență în a apărea pe cameră, de exemplu, de unde vin temerile de a fi judecate, oare ce o să spună lumea, dar dacă nu e perfect. Da? Sunt tot felul de temeri pe care le avem înrădăcinate cumva și atunci în zona de coaching cu ele lucrăm. Cu frici, cu rezistențe, lucruri care ne opresc cumva din a evolua atât la nivel personal cât și la nivel de business. Pentru că degeaba știi tu să apeși toate butoanele dintr-o aplicație, dacă în momentul în care se pune problema să te așezi în fața camerei și să-ți pui povestea sau să vorbești despre tine, serviciile tale și ceea ce tu faci într-un mod extraordinar, e un blank în mintea ta și nu poți să mergi mai departe de atât. Și atunci asta încerc să îmbin cu partea de coaching, apăsatul pe butoane în aplicații cu apăsatul pe butoane pe dinăuntru. Foarte frumos spus. Acum încerc să abordez o altă parte. De ce ați ales acest drum al antreprenoriatului? De când ați simțit că asta vă doriți să faceți? Sunt foarte mulți oameni care se nasc cumva cu spiritul ăsta de antreprenor
și care știu de la început că ei nu ar putea să fie angajați sau nu și-ar dori să fie angajați ai cuiva și atunci pentru ei este foarte clar ceea ce vor să facă și că asta e calea pe care vor să o urmeze. Fie că au avut un exemplu foarte bun în familie și atunci au preluat cumva mentalitatea asta de antreprenor. La mine n-a fost cazul. Eu nu m-am văzut ca fiind antreprenor neapărat. M-am angajat încă din facultate pentru că simțeam nevoia de o oarecare independență financiară, adică să nu mai apelez la tata la fiecare ieșire în club. Practic, de acolo a pornit totul. Iar partea asta de antreprenoriat a venit în momentul în care m-am conectat cu Dana Lupșa, m-am conectat cu Adriana Handaric și ele aveau deja acest spirit antreprenorial destul de bine dezvoltat și cumva am început să văd și eu că există și o altă variantă pe lângă cea de a fi angajat full-time. Și încet, încet, businessul meu s-a născut practic din nevoia oamenilor cu care interacționam. Noi am organizat foarte multe întâlniri de networking cu femei antreprenori în care ele discutau, veneau, își spuneau ofurile, spuneau care sunt provocările lor și am realizat că pot să răspund la multe dintre provocările lor și pot să vin cu soluții din skillurile pe care fie le aveam de la mama natură, fie mi le-am dezvoltat lucrând în corporație. Și atunci cumva am văzut oportunitatea și am zis ok, e ceva ce aș vrea să încerc. De-a lungul timpului, specificul afacerii s-a schimbat destul de mult. Am pornit ca și scriitor de conținut, da? Content writer sau copywriter și după o vreme mi-am dat seama că aș vrea să am un alt fel de impact asupra oamenilor cu care lucrez, mai mult decât să scriu doar texte pentru ei. Și atunci am făcut trecerea către zona asta de consultanță și de training, pentru că partea de training e pasiunea mea cea mai mare acolo. Îmi place cel mai mult să mă desfășor, să zic așa. Ați specificat dumneavoastră că ați lucrat încă din facultate. Întreb dacă ați lucrat full-time sau part-time și dacă încurajați studenții, pentru că majoritatea cei care ne urmăresc de acasă sunt studenți sau elevi, viitori studenți, îi încurajați să lucreze în timpul facultății? Pentru mine, faptul că am lucrat din timpul facultății a fost un beneficiu. Așa îl văd acum. Am lucrat part-time la început, într-adevăr. Am lucrat la căscuță, mă vezi, da, 15 ani mai târziu încă am căscuța la purtător. Am lucrat în customer service la Vodafone, acolo mi-am început cariera, ca să zic așa. Și deși știu că sunt mulți studenți care se gândesc că nu este neapărat cel mai fancy job pe care ai putea să-l ai, da, să stai să vorbești cu oameni care vin supărați, se plâng, sunt nervoși, da, sunt tot felul de situații pe care le întâlnești în zona asta de relații cu clienții. Pentru mine a fost o perioadă foarte faină în care am învățat foarte multe și m-am format ca om. Am învățat ce înseamnă să comunici cu tot felul de oameni. Aveam zile cu câte 100 de apeluri pe zi și atunci era nevoie să mă adaptez la fiecare dintre cei 100 de oameni cu care intram în contact în ziua respectivă. Aveam nevoie să le vând lucruri, deși nu vine neapărat natural să vând, dar aveam targeturi pe zona asta de vânzare și atunci eram nevoită să îmi împing un pic zona de confort și să fac și partea asta. Era zona de negociere pe care iarăși am fost nevoită să o exersez. Veneau clienți care spuneau că vor să renunțe la abonamente și rolul nostru era să negociem cumva cu ei o variantă win-win și pentru ei și pentru companie. Și atunci au fost foarte multe lucruri pe care cred că nu aș fi avut ocazia să le învăț la o vârstă atât de fragedă altfel. Și sunt lucruri pe care le folosesc și acum, 15 ani mai târziu, pentru că sunt niște skill-uri de bază pe care cred că oricine ar fi bine să și le crească într-un mod sau altul. Să și le dezvolte, cred că e un cuvânt mai bun.
Da, și eu fac parte din categoria studenților care au lucrat în timpul facultății și eu sunt de aceeași părere. Contează foarte mult, indiferent de postul ocupat, capeți foarte multe skill-uri și competențe pe care nu le dobândim doar din partea teoretică, să spun așa, dar din băncile facultății. Acum vreau să trecem și pe partea aceasta de educație financiară, tocmai despre ce este vorba în proiectul nostru și o să vă pun o întrebare chiar foarte simplă. Economisiți? Da. Răspunsul scurt este da. Răspunsul mai lung este că nu am făcut asta întotdeauna. Chiar asta urma să vă întreb. Și dacă îmi puteți spune de la ce vârstă ați început să economisiți și mai ales un economisit mai responsabil. E foarte interesant faptul că am început să economisesc și aș putea spune că să o fac într-un mod responsabil la o vârstă destul de fragedă, însemnând undeva în școala generală făceam asta, da, acum e obiceiul la noi, îi dai copilului cadou bani de ziua lui când nu mai știi ce să-i cumperi, sau de Crăciun, sau când mergi în vizită, primeam tot felul de sume pe care le strângeam până în punctul în care părinții mei veneau să împrumute bani de la mine și le ceream dobândă. Doar că pe măsură ce am crescut, deși am crescut într-o casă în care se făceau economii, adică era un comportament pe care îl văzusem, cumva nu s-a lipit atât de tare de mine, mai ales în perioada de facultate, când am început să lucrez și cumva simțeam că am banii mei și că pot să fac ce vreau eu cu ei și era așa un entuziasm, de-i cheltuiam pe toți cât de repede se putea. Și mi-a luat o vreme până când să-mi dau seama că pe termen lung nu e deloc constructiv să funcționeze așa. Și, într-adevăr, e nevoie de un echilibru în a te bucura de viață și de tinerețe, de studenție, de toate momentele care vin și pe care e important să le trăim, pentru că, la urma urmei, viața e despre experiențe. Și, în același timp, să fii responsabil, exact cum spuneai și tu, Raluca, și să ai o plasă de siguranță, să-i zicem, care se construiește din economii. Și cu cât începem să economisim mai devreme, cu atât plasa asta de siguranță este mai solidă și ne putem baza mai bine pe ea. Mă întrebai la ce vârstă am început să economisez responsabil. Aș spune că undeva acum vreo 6 ani, cred, adică înainte să împlinesc 30. Și am făcut asta după ce am câștigat un premiu considerabil la o emisiune TV și după o perioadă am realizat că nu făcusem mare lucru din banii pe care i-am câștigat, care au venit așa de nicăieri, efectiv. Și am fi putut să profităm de ei și să investim și să facem niște lucruri foarte smart, dar n-am făcut asta în mod deosebit. Și ăla a fost momentul în care în familia noastră s-a întâmplat un click destul de puternic și am început să ne educăm pe zona asta și să înțelegem ce înseamnă un fond de siguranță, cam cum am putea să economisim, cam cum am putea să investim chiar. Și soțul meu a făcut tot felul de cursuri de investiții la bursă. Am început să ținem un buget ca să ne dăm seama unde merg de fapt banii noștri, pentru că se întâmpla destul de des să ajungem la final de lună și cred că asta se întâmplă multora dintre noi și să nu știm unde au dispărut banii. Da? Să nici nu simțim că ne-am bucurat de ei, n-am făcut ceva extraordinar, n-am fost într-o excursie în Bali, dar totuși ei nu mai sunt acolo. Și atunci, ăsta a fost momentul în care am început să mișcăm lucrurile pe zona asta de educație financiară și să înțelegem un pic cum funcționează, de fapt, toată Așa partea este. asta. Vin și eu cu o completare. Știu cum e să fii student, să fii încântat de foarte multe lucruri, să vrei să ieși cu prietenii, la cafea, la un suc, iar bugetul nostru este limitat. Pe timpul studenției trebuie să avem un buget. De multe ori sau mulți studenți nu fac asta și poate o economisesc în mod excesiv sau inutil pe lucruri care poate chiar nu au nevoie. Cum ai reușit să faci față acestor cheltuieli uh,
exagerate, să le zic așa, sau inutile, sau ce strategie ai folosit de-a lungul timpului, astfel încât să le reduci sau poate să le elimini complet. Uite, în cazul meu, în facultate, cei mai mulți bani mergeau pe benzină, pentru că eram o prințesă și nu puteam să circul cu microbuzul și mergeam cu mașina personală la birou și atunci cred că undeva la jumătate, dacă nu mai bine de atât, din salariul meu de la momentul respectiv mergea acolo. În condițiile în care aveam un microbuz la dispoziție pe care aș fi putut să-l iau destul de aproape de casă, care să mă ducă până la birou și să mă aducă înapoi aproape de casă. N-am făcut asta timp de 4 ani de zile cât am lucrat acolo și hai să ne gândim cât aș fi putut să economisesc dacă aș fi ales să-mi fac drumurile altfel. Um, Dacă ne apropiem mai mult așa de zilele noastre și momentul în care am început să ținem evidența cheltuielilor, ne-am dat seama că foarte multe cheltuieli erau din zona de mâncare, dar nu mâncare, ci comandat de mâncare. Și atunci am încercat să optimizăm un pic cheltuielile aici. Am avut o perioadă în care am avut niște meal planuri, da? Ne setam cu o săptămână înainte cam ce am vrea să pregătim sau să mâncăm în săptămâna următoare, ca să optimizăm și procesul de cumpărături. Știm cu toții ce se întâmplă dacă mergi la cumpărături când ți-e foarte foame și cumperi jumătate de magazin, deși n-ai nevoie de tot ce e acolo. Da. Și atunci asta ne-a ajutat foarte mult, să avem o listă, să cumpărăm în avans, să pregătim cumva mâncarea în avans și am optimizat cheltuielile pe zona asta și am redus destul de mult comenzile de mâncare, ceea ce se simte. Dacă ne uităm la o pizza pe care o comandăm undeva, care e undeva la 40 de lei, și ne gândim la varianta de a cumpăra un aluat de pizza și niște șuncă și un porumb și niște ciuperci, care s-ar putea să ne ducă la jumătate din suma pe care am plătit-o la un restaurant și poate fi la fel de bună de departe, chiar dacă o facem acasă la cuptor. Așa e. Așa este. Da? Sau, te rog. Spune. Nu, mă mai gândeam la partea asta de cafele, da? Pe care avem instinctul ăsta de a le bea în oraș pentru că, Doamne, cum e cafeaua de la, nu știu, Starbucks, de la Tucano sau fiecare ce preferințe are. Și asta cred că se poate optimiza destul de ușor cu o cafea bună cumpărată acasă, poate cu un aparat din ăla care spumează laptele, care este, nu știu, 20 de lei și el, da? Și cumva să reduci acolo unde vezi că, exact cum spuneai și tu, se duc foarte multe resurse care nu sunt neapărat necesare. Așa este, aprobă chestia cu cafeaua. Eu aveam această mică problemă, să-i spun, cu banii duși excesiv pe partea de cafea. Sunt o iubitoare de cafea și se simte, de când am început să o fac acasă, se simte o diferență foarte mare în bugetul meu. Într-adevăr, mai beau o dată, 2 ori pe săptămână, pentru că sunt plăcerile noastre și trebuie să le respectăm și pe acestea, dar într-un mod calculat. Ai specificat anterior legat de fondul de urgență, de investiții și chiar asta urma să te și întreb. În momentul actual investești? Ce părere ai despre investitul acesta de care studenții sunt interesați și oamenii în general au devenit foarte interesați de partea aceasta de a investi spre venituri pasive? Și ce părere ai despre acest domeniu, pot să-i spun, că a devenit un mare domeniu, mai ales investițiile la bursă sau... Cred că e foarte important, în primul și în primul rând, să ne educăm când vine vorba de investiții. Pentru că sunt atât de multe oportunități care sunt prea bune pentru a fi adevărate, pentru că, într-adevăr, nu sunt adevărate. Și sunt atât de mulți oameni care ajung să fie înșelați cu tot felul de povești fantastice și magice, că li se vor înmulți banii peste noapte sau alte lucruri din sfera asta. Și atunci cred că primul pas, atunci când luăm în calcul ideea de a face investiții, este să ne informăm și să învățăm
ce înseamnă de fapt să investești, ce fel de investiții există, ce înseamnă să investești la bursa din România, ce înseamnă să investești la bursa din afară, um, cum ai acces la banii pe care îi investești, pentru că de multe ori și asta e o surpriză, da? Vreau să fac economii și să-mi depun banii într-un cont de economii, de exemplu, dar realizez că dacă scot banii respectivi, bineînțeles că suma mea nu mai are cum să crească, da? Sau sunt conturi de economii la care nu ai acces oricând, ci poți să scoți banii doar la o anumită perioadă. Și atunci, primul pas, mai spun încă o dată, este partea asta de educație. Să înțelegi odată cum funcționează uneltele astea de investiție și, în al doilea rând, să înțelegi ce ar funcționa pentru tine din toate astea. Vreau să te întreb acum, care a fost cea mai mare provocare pe care ai întâlnit-o odată cu începerea drumului acesta de antreprenor, dar și în viața personală legat de finanțe, de resurse? Și care a fost cea mai mare provocare pe care ai întâmpinat-o și cum te-a influențat aceasta în mod pozitiv sau negativ până în prezent? O provocare mare a fost în momentul în care am hotărât să ținem o evidență a cheltuielilor și în același timp să bugetăm categoriile de cheltuieli pe care le avem în familie și cumva am alocat câte o sumă pentru fiecare lucru pe care cheltuim bani. Și în momentul în care am făcut alocarea asta pe bugete, nu mai rămânea nicio sumă extra. Da? Deci, practic, toți banii pe care îi aveam noi ca și familie erau împărțiți în tot felul de direcții. Și la mine asta a venit cu un foarte mare gol în stomac și cu ideea de nu mai avem bani. Și soțul meu a avut prezența de spirit de a mă întreba ce înseamnă pentru mine că nu mai avem bani. Și eram, păi uite, toți banii noștri sunt împărțiți așa la virgulă și noi nu mai avem bani. În condițiile în care, printre categoriile de buget, era mersul la vopsit, mersul la unghii, adică absolut tot ceea ce făceam oricum natural, toate mini-răsfățurile pe care le aveam, inclusiv bugetasem ieșiri la restaurant. Dar faptul că, trăgând linie, nu mai era o sumă buffer, așa, pe care să o știu acolo că e liberă și o putem folosi oricând, la mine a venit cu un pui de anxietate. Și atunci a fost o provocare să înțeleg că bugetarea asta presupune să știi exact cum îți aloci banii și că totuși am spațiu de joacă, chiar dacă lucrurile sunt planificate la virgulă, nu înseamnă că nu mai avem bani dacă ei au fost bugetați foarte detaliat și structurat. Și mi-a luat un pic până am reușit să mă obișnuiesc cu asta și odată ce m-am obișnuit, acum mi-e foarte greu să ies din structura asta pe care ne-am creat-o și să nu știu în ce direcție am cheltuit banii și acolo vine anxietatea acum. Aoleu, dar stai că aici nu am notat ce am făcut. Pe ce am cheltuit suma asta? De unde vine? Deci cumva s-a creat acolo o schimbare de mentalitate și de abordare de am ajuns în extrema cealaltă. Acum îmi place foarte mult să știu că toate sunt așezate și rânduite așa. Um, Iar în viața de antreprenor, cred că contabilitatea a fost o provocare mare pentru mine. Și mi-aduc aminte că eram chiar la început, acum vreo 5 ani, și am participat la un curs organizat de Happy Moms. Pe zona asta era o școală antreprenorială, îi spuneam noi. Și în momentul în care am ajuns la modulul de contabilitate, colegele mele povesteau despre PFA, despre SRL, despre bani ai firmei și despre declarații și despre... Și după vreo jumătate de oră în care le-am ascultat și am realizat că eu nu înțeleg absolut nimic din ce se discuta acolo, pentru că la școală nu m-a învățat nimeni cu ce se mănâncă contabilitatea primară și în calitate de angajat, singurul meu rol în povestea asta cu banii era să mă uit în cont dacă la data de a intrat suma care trebuia să intre, mai mult de atât nu mă interesa, nu calculam nici CAS, nici CASS, se întâmplau automat cumva.
Și atunci am avut nevoie să trag aer în piept și să zic, ok, pauză, haideți să coborâm un pic nivelul discuției, până în punctul în care reușesc și eu să înțeleg, venind din poziția de angajat, cu ce se mănâncă toate lucrurile astea. Și primul lucru pe care a fost nevoie să-l înțeleg a fost că banii firmei nu sunt banii mei. Și a fost așa un șoc. Stai, cum? Păi cum? Eu îi muncesc? Eu îi primesc? Nu, tu îi muncești, firma îi primește. Da? A fost așa cumva. Dar cum adică? Cum adică? Și mi-a luat un pic să înțeleg că atunci când forma de organizare este cea de SRL, într-adevăr, banii firmei nu sunt banii tăi personali și că lucrurile funcționează un pic diferit. Dar te obișnuiești și cu asta, atâta timp cât ai un contabil bun care își ia timp să-ți explice lucrurile și să le înțelegi la nivelul la care ai tu nevoie să le înțelegi ca antreprenor, da? Probabil că nu e absolut necesar să știi în cel mai mic detaliu cu ce se mănâncă contabilitatea, dar ai nevoie de niște cunoștințe de bază ca să-ți dai seama cum poți să aduci bani în firmă, cum poți să scoți bani în firmă și așa mai departe. Din ce am înțeles și cu siguranță, așa cum știu, fiind și antreprenoare și fiind în asociația Happy Moms, care este despre antreprenoare și despre mămici antreprenoare, încurajați tinerii studenți care poate încă nu au terminat facultatea sau poate imediat cum își termină facultatea, își doresc să devină antreprenori și să nu se angajeze, să nu capete și un astfel de experiență ca și angajat în rolul de angajat și se duc direct pe această direcție de antreprenoriat. Ce părere ai și dacă îi încurajezi să facă saltul ăsta, pot să-i spun? Eu cred că voi, generațiile care sunteți acum în facultate, sunteți destul de diferiți de noi ceilalți. Da? Nu o să spun noi cei de la vârsta X. Um, și veniți cu foarte multă energie, pe de o parte. Pe de altă parte, veniți cu niște cunoștințe pe care noi la vârsta voastră nu le aveam, pentru că noi nu am crescut cu atât de mult acces la tehnologie, cu atât de mult acces la informație. Și atunci, natural, nevoia noastră era să obținem informațiile de undeva. Și în momentul în care ajungeai într-o firmă sau într-o corporație, cu atât mai mult, și lucrai cu oameni, ei erau sursa ta de informații și de acolo învățai ca să poți mai departe să alegi dacă vrei să fii antreprenor, dacă vrei să fii angajat și așa mai departe. Și atunci, cred că voi aveți foarte multe resurse ca să puteți porni pe drumul antreprenoriatului chiar de la început, dar, dar, um, cred că e nevoie să aveți câțiva oameni care să vă susțină în procesul ăsta. Pentru că drumul antreprenoriatului nu e ușor. Deși pare minunat din afară, uai, sunt antreprenor, am firma mea, nu lucrez pentru nimeni. De multe ori se întâmplă că atunci când lucrezi pentru tine, să lucrezi mai mult decât dacă ai lucrat pentru altcineva. Da? Pentru că e firma ta, e responsabilitatea ta și atunci tot ce se întâmplă sau nu se întâmplă e datorită sau din cauza ta. În schimb, când lucrezi la job, în momentul în care ai ieșit pe ușă, poți să lași tot ce ține de activitatea ta profesională acolo și să îți vezi de viață în timpul liber. Când ești antreprenor, nu mai este o delimitare atât de clară între viața profesională și viața profesională, ci e o linie destul de gri, așa. Și atunci, da, puteți să încercați să vă deschideți o afacere dacă știți exact ce vă doriți să faceți chiar când ieșiți de pe băncile facultății, cu susținerea unor mentori, aș recomanda eu. Adică niște oameni cu experiență care pot să vă ghideze sau care pot să vă susțină în tot procesul ăsta. Și, bineînțeles, dacă nu funcționează, există oricând varianta de a deveni angajați. E important să nu fie frica de eșec un factor foarte, foarte important atunci când decizi să nu încerci să mergi pe calea antreprenoriatului, pentru că din greșeli și din
eșec învățăm foarte, foarte mult și atunci e nevoie să ne dăm voie să greșim sau să trecem printr-un eșec astfel încât să învățăm niște lucruri pe care poate altfel nu le-am învățat. Da, așa este. Și acum încerc să mă leg de răspunsul tău cu altă întrebare. Cum de-ai optat să fii și angajat, dar și antreprenor? Pentru că noi tineri, de exemplu, studenții, majoritatea se gândesc, băi, dacă sunt antreprenor, cum să mai fiu și angajat? Să lucrez pentru altcineva? Când eu sunt antreprenor și o fac pentru mine și sunt propriul șef și nu mai am nevoie de altceva. Cum de tu ai ales să le faci pe amândouă și cum ai reușit să le împarți pe amândouă, să le faci bine pe ambele? Cred că apetența mea pentru risc e una destul de scăzută. De asta și zona de investiții la noi în familie este a domnului soț și nu a mea. Și atunci, ideea de a avea un job îmi oferă o siguranță de care eu, ca persoană, am foarte mare nevoie. Și atunci îmi iau siguranța asta din job și îmi dau voie să experimentez în business. Partea foarte interesantă e că învăț multe lucruri la job pe care pot să le aplic în business și din experiențele din business pot să aduc foarte multă valoare la job pe care poate cineva care nu experimentează și în afara jobului cu diferite activități nu ar putea să le aducă. Și atunci, pentru mine, în momentul ăsta, e un mix foarte bun. Reușesc să le îmbin în așa fel încât să-mi fie ok și colo și colo. Într-adevăr, sunt conștientă că nu am cum să dau 200% în ambele părți și atunci când știu că am o perioadă foarte aglomerată la birou, nu o să-mi programez lansări de produse sau programe în business, pentru că mi-e clar că după 8 ore la birou nu o să mai am energie să lucrez încă 3, 4, 5 și pentru business și atunci îmi eliberez programul în business. În același timp, când știu că la birou activitatea nu este atât de solicitantă și după cele 8 ore petrecute acolo mai am o doză de energie să fac și alte lucruri, turez motoarele mai tare în business. Dar ce e important să înțelegem, de fapt, și ce mi-a luat mie un pic să înțeleg, e faptul că noi ca întreg suntem 100% și întotdeauna o să ne împărțim și o să dăm mai mult într-o parte și mai puțin în cealaltă. Nu putem să dăm 100% în mai multe părți, că nu avem de unde. Și atunci, în momentul în care am realizat chestia asta, că da, vorbește lumea foarte mult de ideea de a avea un echilibru, dar echilibrul ăla nu e neapărat un echilibru în balanță, 50-50, ci e un echilibru asumat că uneori o să fie 70-30, alteori o să fie invers 70-30 și cumva de acolo se formează pe termen lung echilibru, de fapt. Sunt curioasă și cu siguranță și cei care ne urmăresc sunt curioși și adresez întrebarea asta cam tuturor invitaților, pentru că vreau să aflu cât mai multe idei, cât mai multe sfaturi. Cum, cum vezi tu antreprenorul de succes în zilele de astăzi? Îl văd foarte adaptabil, pentru că lumea avansează într-un ritm destul de alert. Lucrurile se schimbă foarte repede. Dacă astăzi funcționează Facebook-ul, mâine funcționează Instagram-ul și poi mine vine TikTok-ul și dă totul peste cap. Și atunci e nevoie ca un antreprenor să fie deschis la schimbări și să reușească să se adapteze la ele destul de ușor. În același timp, cred că e important ca antreprenorii să înțeleagă că nu e nevoie să facă totul singuri, pentru că avem instinctul ăsta de a fi one woman show sau one man show și să fim și social media manager și graphic designer și contabil primar și toate funcțiile pe care am avea nevoie să le avem într-un business. Însă, exact cum povesteam la întrebarea ta precedentă, nu avem cum să le facem pe toate la un nivel onorabil. Și e important să știm când să cerem ajutor. Văd foarte des în jurul meu antreprenori care intră în burnout
pentru că își doresc atât de mult să reușească cu afacerile lor și nu e deloc ușor să o faci în zilele noastre, luând în calcul contextul în care ne aflăm, creșterile de taxe și absolut tot ce se întâmplă în jurul nostru. Și atunci, din dorința asta foarte mare de a reuși, se supra-solicită, nu cer ajutor, nu ajung să delege nimic și intră în burnout și automat le-e afectată viața personală, le-e afectată sănătatea și așa mai departe. Și atunci cred că și asta ar fi un mare atu al unui antreprenor de succes, să știe să-și pună niște limite sănătoase și să ceară ajutor sau să delege, să aibă colaboratori, să aibă oameni pe care să se poată baza să preia anumite lucruri din activitatea lui. Și mă uit nu mai departe de clientele mele, care sunt fie coach, fie au tot felul de business-uri în care oferă servicii în calitate de specialiști și se blochează foarte des de ideea că ele trebuie să facă și social media management, de exemplu. Dar mie nu-mi place să postez, dar eu nu știu ce să scriu. Mie îmi place când sunt în cabinet și discut cu clientele mele și e absolut de înțeles. Și atunci ai nevoie de cineva din exterior care să preia asta de la tine ca tu să poți să faci lucrul la care te pricepi cel mai bine și care se simte bine pentru tine. Da? Social media managementul ăsta poate fi un al doilea full-time job pe care un antreprenor sau un soloprenor îl are, pentru că ocupă foarte mult timp. Ai menționat la un moment dat faptul că avem nevoie de un mentor, nevoie de cineva care să ne susțină. De-a lungul carierei tale și pe parcursul tău profesional, ai avut un mentor sau te-ai legat de cineva anume care să te inspire, să te motiveze? Um, da, aș putea spune că am avut mai mulți în funcție de etapele în care m-am aflat și în funcție de nevoia pe care am avut-o la momentul respectiv. Um, Poate că la momentul ăla nu i-am văzut neapărat ca pe niște mentori, ci i-am văzut, exact cum spui tu, ca pe niște oameni care mă inspiră. Și un exemplu care mi-e foarte clar în minte e prima mea zi de training de la Vodafone, când am intrat ca angajat, prima perioadă e o perioadă de training. Și în prima zi de training, trainerul nostru era o tipă pe care o chema tot Alexandra, s-ar putea ca și din cauza asta să fi rezonat cu ea foarte mult. Și era atât de frumoasă și de aranjată și vorbea extraordinar de cursiv și de relaxat și toată lumea era fascinată de felul în care vorbește și reușea să ajungă la noi cu toate informațiile pe care avea să ni le transmită și ăla a fost primul moment în care am zis, când mă fac mare, eu vreau să fiu ca Alexandra. Și de acolo a pornit ideea de îmi doresc să fiu trainer și așa mi-am dezvoltat pasiunea asta și am învățat în direcția asta. Și chiar dacă ea nu mi-a fost neapărat un mentor, prezența ei m-a inspirat atât de tare încât am zis, ok, e o cale pe care aș vrea să merg. Și mai departe, de la managerii pe care i-am avut, inclusiv colegele mele, Dana și Adriana, mi-au fost mentori și încă îmi sunt de-a lungul anilor pentru că am învățat extraordinar de multe de la ele. Cred că putem să găsim inspirație în toți oamenii cu care interacționăm dacă ne dăm voie să fim curioși și deschiși la ce au ei de spus. Acum, în încheiere, te-aș ruga pentru cei de acasă, chiar și pentru noi, chiar și pentru mine, ce sfaturi ai avea atât despre educația financiară în viața personală, cât și despre antreprenoriat, despre cei care își doresc să facă asta și au nevoie de un sfat de pregătire, cumva. Legat de educație financiară, aș spune că, exact așa cum ziceam și un pic mai devreme, e important să ne educăm și e important să ne informăm. E important să înțelegem cum funcționează lucrurile, chiar dacă nu este pasiunea mea contabilitatea sau chiar dacă nu este pasiunea mea politica, tot e important să înțelegem niște contexte astfel încât să ne dăm seama cum ne afectează ele, ce impact au asupra noastră.
Da? Ce impact au schimbările legislative sau ce impact au creșterile de taxe și ce aș putea să fac astfel încât totuși să-mi fie bine ca antreprenor și să nu le resimt atât de tare. Și în viața personală, cred că să ai un minim control asupra cheltuielilor e foarte important. Da, să știi unde sunt banii dumneavoastră. Și să-ți setezi niște obiective financiare. Da? Ceva care să te țină în priză atunci când ai de ales între a bea a patra cafea în oraș săptămâna asta sau a-ți face cafeaua acasă. Să te gândești, ok, de ce aleg să o beau acasă? Pentru că vreau ca în 2 ani de zile să pot să plătesc avansul pentru un apartament. Și atunci faptul că aleg să beau cafeaua acasă astăzi mă susține în a-mi atinge obiectivul ăsta peste 2 ani de zile. Baiul este că noi suntem obișnuiți cu acest instant gratification pe care ni-l dă social media și vrem să primim ceva bun acum. Și atunci e destul de greu să accept faptul că dacă eu nu ies astăzi în oraș, o să mi se întâmple ceva bun peste 2 ani de zile. Și cred că acolo e nevoie de un pic de antrenament ca să ne dăm seama că, ok, nu o să vină recompensa imediat ce am făcut alegerea potrivită pentru mine și să-mi dau timp să aștept să vină recompensa aia, că ea o să vină. Iar când vine vorba de antreprenoriat, cred că cel mai important lucru pe care l-am învățat este că ai nevoie de un trib ca antreprenor. De foarte multe ori ne așteptăm ca susținerea să vină din partea familiei, a prietenilor foarte apropiați. Și se poate ca asta să nu se întâmple. Se poate ca mama și tata să nu înțeleagă de ce nu mă pot angaja și eu ca tot omul și îmi trebuie mie să-mi deschid nu știu ce business. Asta nu înseamnă că mama și tata nu mă iubesc destul de mult. Asta nu înseamnă că ei nu vor să mă susțină. Asta înseamnă că în momentul ăsta ei asociază experiența lor de viață cu ceea ce vreau eu să fac. Și pentru că ei n-au trecut printr-o experiență de genul ăsta, poate, da, ei au fost angajați toată viața, nu reușesc să înțeleagă de ce aș face eu o alegere diferită, când pentru ei a funcționat alegerea cealaltă. Și atunci, în contexte de genul ăsta, ca să nu intervină frustrarea și să ajungem în punctul în care le spunem mama și tata, voi nu mă înțelegeți, voi nu mă susțineți, nu sunteți aici pentru mine, e important să zicem, ok, e alegerea mea, înțeleg că nu sunteți neapărat de acord cu ea și să găsim niște oameni care ne pot susține în demersul ăsta și care pot să înțeleagă de ce facem o alegere de genul. Poate fi un profesor, da? Cum o aveți voi pe Dana, de exemplu. Poate fi, nu știu, un unchi, o mătușă, o prietenă de-a mamei care are o afacere și cumva te poate sfătui. Pot fi niște prieteni care au trecut deja prin asta, dar să ne găsim un grup de susținere care poate să înțeleagă unde suntem noi acum și ne poate susține în călătoria pe care vrem să o facem. Îți mulțumesc foarte mult astăzi pentru că ai acceptat invitația noastră și pentru faptul că ai fost foarte deschisă și pentru toate sfaturile pe care mi le-ai dat atât mie, pentru că eu sunt prima beneficiară în momentul actual, cât și pentru cei care ne urmăresc. Îți mulțumesc și eu tare mult, Raluca, pentru discuție. A fost foarte interesant și pentru mine să o avem și să mă gândesc ce ar avea nevoie un student să afle de la mine și mă bucur foarte mult că aveți inițiativa asta. Cred că e tare de folos pentru studenți și vă felicit pentru implicare. Vă mulțumim foarte mult. Iar cu voi, dragilor, ne revedem data viitoare cu un nou episod. Stați pe aproape, mai avem foarte multe episoade și mulți invitați cu povești diferite, dar toate la fel de interesante. Așteptăm să-mi dați un like, un share, un subscribe și nu uitați, până data viitoare, life is better with it.